În Scripturi stă scris că în cer, în împărăția veșnică a lui Dumnezeu, se spune în mod repetat la adresa lui Dumnezeu, aducându-i se slavă: vrednic ești, Doamne și Dumnezeul nostru, să primești slava, cinstea și puterea. Și iată motivul pentru care ființele din cer aduc laudă lui Dumnezeu: căci tu ai făcut toate lucrurile și prin voia ta stau în ființă și au fost făcute. Mai pe scurt, fie binecuvântat Dumnezeu care a creat toate lucrurile. Amin. Lui datorăm universul în care suntem, existența noastră și mai presus decât creația. Mai există un motiv pentru care merită și aici în adunare, chiar și la nuntă, să-L lăudăm pe Domnul. El a răscumpărat creația și a hotărât să ne mântuiască. Altfel spus, de două ori trebuie să-I mulțumim lui Dumnezeu că ne-a dat viață întâi prin Adam și Eva, protopărinții noștri. Omenirea prin păcat a pierdut această viață și prin cel de-al doilea Adam, Domnul Iisus Hristos, din nou a hotărât să ne dea viață. Dar rețineți, este unica șansă să ne ajute Bunul Dumnezeu să beneficiem de ea. Aceasta pentru ca cei doi și noi toți să fim împreună cu Dumnezeu pentru vecii vecilor. Doamne, ajută-ne! S-a citit din Cartea Genesa și observați, în Genesa capitolul 2 apar aici trei titluri: facerea bărbatului, raiul și facerea femeii. Pentru că bărbatul și femeia, adică familia, au fost creați în rai. Când au păcătuit, au fost dați afară. Dar prin oferta divină de care aminteam, prin Domnul Iisus Hristos, Dumnezeu ne cheamă, ne-a deschis ușa să ne ducă din nou în rai. Vreți să ajungeți acolo? Amin. Dumneavoastră, observați pe cei doi, dacă aprobă, dacă sunt de acord. Eu sunt sigur că am discutat cu ei în prealabil. Aș vrea astăzi să vă pun în față cuvântul Domnului sub un titlu: condiția fericirii în familie. Spunea un poet: cine în lume nu-și dorește nunta lui frumoasă? Și cine nu vrea o viață frumoasă după aceea? Dacă ai întreba pe tineri, care din voi vreți să vă nenorociți? Dacă ai întreba în general pe oameni, care vreți să muriți? Un scriitor a surprins ideea asta în dreptul unei femei în vârstă care, fiind bolnavă, spunea: dar unde ești, moarte, să mă duc și eu odată să mă scap de lume? Și fiind la țară, văduvă, s-a dus la pădure să adune o grămadă de vreascuri și înainte de a le lua în spate, vine moartea și spune: am venit să te iau. Zice: ba, mai bine ajută-mă să-mi iau lemnele în spate. Pentru că nu este niciun om care să dorească să moară. Dar de ce a intervenit tragica moarte? De ce nu reușesc oamenii să fie fericiți? Cine nu lasă? Ce-i încurcă? Vreau să observăm, repet, din Scripturi, care este condiția fericirii, nu doar vremelnice, eterne. Să ne uităm întâi la aportul lui Dumnezeu în realizarea raiului și a familiei. Genesa capitolul 2, citesc de la versetul 8. Apoi Domnul Dumnezeu a sădit o grădină în Eden. Spre răsărit, Domnul Dumnezeu a făcut să răsară din pământ tot felul de pom, plăcut la vedere și bun la mâncare, și pomul vieții în mijlocul grădinii. Și încă un pom special, deci au fost doi: pomul vieții și pomul cunoștinței binelui și răului. Și s-a citit apoi versetul 15. Domnul Dumnezeu a luat pe om și l-a așezat în grădina Edenului. Rețineți, întâi a creat grădina și apoi omul. Omul nu a fost creat în pustiu. Omul a fost creat între pom și între flori. Pentru că Dumnezeu ne-a creat condiții optime de viață, cum bine știți,
se încearcă să cercetăm ce-o fi pe planetele vecine, dar deodată nu-i de a trăi pe acolo, ci pe aici. Că aici Dumnezeu ne-a creat cele necesare întreținere vieții. Acum este în plină vară, cu siguranță ați mâncat deja o parte din fructe, dar vorba aceea, nu se coc toate deodată cu cireșele din luna mai. Am gustat ieri primii struguri din grădină. Și până spre sfârșitul anului, discutam zilele astea cu cineva, o să am în grădină struguri și am și smochini, că știți, zona asta este mai caldă. Toate acestea le-a creat Dumnezeu. În același pământ să iasă un fruct mai dulce, altul mai acru, altul mai amărui. Și toate acestea pentru noi. Dumnezeu n-a creat grădina pentru El. A creat-o pentru omul care l-a întocmit. Dumneavoastră sunteți recunoscători lui Dumnezeu pentru pământul acesta așa de minunat? Pentru fructe, pentru legume, pentru toate? Câtă diversitate! Toate acestea sunt opera lui Dumnezeu. Și dacă nu ți ajunge să te uiți prin iarbă, rămâi până seara și te uită și spre stele, ca să vezi cât de minunată este creația și o să dai dreptate celor din cer despre care am citit la început, că laudă pe Dumnezeu pentru cât i-a făcut. Un frate în vârstă din Vicor, Vasile Reuț, s-a dus în America după Revoluție și cineva l-a suit undeva pe un bloc și a arătat acolo o fântână arteziană, condiții de parc. Și a spus, uite ce au făcut oamenii. Zice, da, au realizat ceva, dar uite tu în jur la cât a făcut Dumnezeu. Zice, uite, dacă vrei, omul de la țară, zice, uite tu la o vacă. Ce oameni au mai făcut o asemenea instalație să introduce iarbă și să iasă lapte? Iarbă verde, lapte alb. Cum? Păi exact cum vă spuneam, din același pământ negru ies fructe de toate culorile și de toate gusturile. Pentru că avem de-a face cu un creator minunat, cu o înțelepciune desăvârșită. Citeam cândva despre felul în care sunt plasate astrele pe orbită. Unghiuri, înclinații, circumferințe. Oamenii nu sunt în stare nici măcar japonezi. Citeam că într-un an le-au întârziat trenul de câteva minute. Noi nu-i concurăm. Dar la Dumnezeu, astrele, soarele, pământul, toate funcționează la unități mai mici decât secunda. Și când ne gândim că avem de-a face cu unități de spațiu de an-lumină, mare-i Dumnezeu. Mai mare decât pot eu să vă spun și decât am putea noi înțelege, slăvit să-i fie numele. Și în proiectul ăsta imens, după ce a creat grădina, a așezat omul, scrie aici, Dumnezeu a făcut tot ce v-am spus așa pe scurt, dar mai scrie în versetul 22 că Dumnezeu a făcut și femeia. Și ca nu cumva să se laude omul că are și el cotă parte, contribuție, Dumnezeu l-a pus pe Adam să se odihnească, doar știți că omul a fost creat în ziua a șasea, aia e ziua de vineri. Dimineața l-a creat Dumnezeu pe Adam, a dormit de amiază și după masă pe Eva. Și este interesant felul în care a creat Dumnezeu și femeia. Nu numai că a creat. Ascultați, al lui Dumnezeu a fost proiectul, am să-i fac un ajutor potrivit. Dumnezeu a luat-o, a făcut-o și încă ceva. Și a adus-o la om. E valabil și pentru mirile de azi, că Dumnezeu a făcut-o, a crescut-o și a adus-o în adunare, nu? Dreptul e Daniel. Așa lucrează Dumnezeu. Are un aport extraordinar pentru existența noastră ca oameni pe planeta asta, ca familiști. Și eu am crescut cu soția în aceeași adunare, dar cine știa că noi o să fim împreună? Alții se căsătoresc cu o fată, respectiv un băiat, de la mii de kilometri distanță.
Și când te gândești că se potrivesc. Pentru că în toate acestea se implică Dumnezeu. Statistic vorbind, se nasc 50% băieți, 50% fete, chiar dacă la noi s-au născut 7 băieți și numai o fată, s-au născut la alții 7 fete și numai un băiat, ca să aibă și ai noștri perechi. Și-a lucrează Dumnezeu. Și lucrările Lui sunt minunate. Îi vedem acțiunile, mâna Lui în toate acestea. Dumnezeu se implică într-un mod extraordinar. Și toate astea le face pentru noi. Așa conduce Dumnezeu evenimentele chiar în pasul căsătoriei. Te duci într-un anume loc, îți scoate în cale o fată, face în așa fel încât să se întâlnească toate. Povestea o soră din județul Bihor, actualmente locuiesc în județul Hunedoara, care a rămas fată până la 29 de ani. Și zicea unii, tu n-ai cum să te măriți. Tu pe rețele de socializare nu te expui, în fel și fel de locuri nu te duci, tu atâta știi. La adunare, la serviciu și acasă. Și ea zice, și crezi că Dumnezeu nu știe de mine? Dar în fiecare zi mă rog și discut cu Dumnezeu. El știe câți ani am, unde locuiesc. Dacă vrea Domnul să-mi trimite un băiat, citesc vorba ei, zice, mi-l trimite și pe coș, pe hornul de la sobă și tot ajunge la mine. Și când am plinit 29 de ani, s-a dus un băiat din județul Hunedoara într-o biserică vecină și Dumnezeu îi pune pe inimă păstorului, zice, uite, la băiatul ăsta îi faci cunoștință cu fata aceea. Băiatul se duce la ea și ca un om matur, îi spune intenția lui, ea se uită la el, un băiat drăguț, și zice, eu după cum văd, tu n-ai nici 25 de ani, eu am 29. La care el zice, fii liniștită că și eu am exact tot 29. Și dacă tot am stat până acum, mai lungim vorba, am un plan să ne căsătorim. Și îmi spuneau ei, am avut o tinerețe frumoasă și acum avem o căsnicie frumoasă. Luna trecută am fost la ordinarea lui ca slujitor. Pentru că Dumnezeu se implică în toate acestea. Îl recunoaștem? Îl chemăm? Poate va spune cineva, eu mă descurc fără Dumnezeu. La mine în grădină eu seamăn. De însurat eu m-am însurat pe cont propriu, nu l-am chestionat pe Dumnezeu. Țin să spun astăzi ceva, că Dumnezeu e atât de bun că îi ajută și pe unii care nu-L roagă. Cunosc cazul unui frate, era necredincios. Era vremea Caritasului de la Cluj. Și avea bani, nu numai din asta, avea afacerile lui. Și undeva pe deal unde locuiau părinții lui, erau două surori văduve, mamă și fică, bătrâne. Și acolo erau utilajele să introducă curentul electric. Și n-au avut bani suficienți și au rugat pe mama lui, roagă-l pe băiatul tău să ne împrumute, că dacă acum nu băgăm curentul până să aici utilajele la lampă, murim. El, binevoitor, a dat bani în numele Domnului. Una femeie, ce să facă pentru el? Să se roage ca Dumnezeu să-l mântuiască, să-l ajute la căsătorie. Și o soră dintre ele, mai în vârstă, are în vedere că Domnul vrea să-i rânduie o fată așa mai brunetă, cu părul lung, cu care Dumnezeu vede că el s-ar putea potrivi în viață și să fie fericiți. El, ca unul care știa că Dumnezeu lucrează, măcar că încă nu-l recunoștea, a gândit așa rațional și zice la mamă sa, știu două fete așa, dar nu știu care din ele. Fii atent, cheamă pe sora aici și eu vin odată cu una și după aia cu cealaltă și aia să uite bine, să spună din vedere care a fost, prima sau a doua. Gata, vine cu prima și a programat de fapt să vină cu prima, dar cum vă spuneam, care tot s-a încurcat cu orarul și a trebuit să facă un serviciu la o funcționară de la Cluj, să o ducă până undeva și când și-a dat seama că nu mai ajunge să vină cu fata aceea, zice, știu așa o fata unui patron și una unui profesor. Și acum a venit măcar la mama sa să-i spună să nu mai țină pe sora aceea acolo până seara, că el n-ajunge. Dar a venit cu fata asta, s-a dat jos din mașină și sora zice, asta-i. El îi spune, nu, soră, asta e funcționar de Cluj, n-am absolut nimic cu ea. Altele două am vrut eu să aduc să vezi. Și fii atent, eu mă plimb pe aici cu ea, dumneata, te uiți bine. Cum să încurcăm lucrurile? Și zice, trăjeam cu ochiul și nu mai o vedeam pe sora în vârstă, că zice către mama, asta e că mi-a arătat-o Domnul de două ori în vedenie.
pleacă spre Cluj, el la volan, ne-a îndreaptă și tot trăjeam cu ochii, măi, și sunam minte vocea sorei. Asta-i, nu n-am nimic cu ea, mă. 5 ani am mai trecut și aceea a fost. Ce să vă spun? Sunt o familie frumoasă, bun credincioși, că Dumnezeu ne-a iubit înainte de a-L cunoaște noi. Ne-a creat condiții de viață și vrea să ne ajute și în pasul căsătoriei ca să fim fericiți. Doamne, îți mulțumim măcar astăzi. Măcar în urmă pentru tot ceea ce faci, numele Domnului să fie slăvit. Și dar, dragii mei, vă recomand să nu fim ca niște copii care s-ar plimba prin casă în condiții bune, să mănânci așa, totul să fie pregătit, să aibă camerele lor și apoi se iau spunând prin casă, aici nu-i tată și mamă, aici așa vin singure, dau cu pumnul în masă și apar 3 feluri de mâncare. Camerele astea așa s-au creat că pereții s-au întâlnit. Și ce se zică tata și mama atunci? Băi, copii, voi nu știți cât am trudit pentru voi și acum voi nici măcar știți că nu ne vedeți prin casă. Dar nu sunt așa oamenii care, în condiții create de Dumnezeu, se facă vorba românului, plouă. Haideți să-L recunoaștem pe Dumnezeu. Și să-I spunem, Doamne, îți mulțumesc. Pentru tot ce ai creat în jurul nostru, pentru ființa noastră creată după chipul Tău. Și de ce nu și pentru familiile care ni le rânduiești, slăvit să fie Domnul. Amin. Pentru copiii care Dumnezeu ni dă, pentru sănătate. Îmi amintesc că am fost într-o familie în Italia și avea un copilaș și nu-și putea ține echilibru, nu putea sta în picioare. Și am întrebat, ce deficiență are? Și mi-a explicat, așa spun simplu, știți că sunt acei 46 de cromozomi, și zice, unul dintre ei are forma unui haș și lipsește un picioruș de la unul din hașul ăla. Și pentru piciorușul ăsta nu poate sta copilul ăsta în picioare, zice, da. Ființa umană este creată într-un mod în care oamenii n-au ajuns încă să o exploreze în mod suficient, cum nici cosmosul n-au ajuns să-l studieze destul. Trec la o altă idee. Aici este scris că pe lângă la ce a creat Dumnezeu, l-a pus și pe om să-și aducă aportul lui. Și acum vă citesc de la versetul 15. Domnul Dumnezeu a luat pe om, l-a așezat în grădina Edenului, în condițiile care vă spuneam, ca să o lucreze și să o păzească. Vedeți, Dumnezeu ne-a creat pământul, dar ne cere ca să fim și noi activi. Și în mod deosebit, cei ce se căsătoresc trebuie să-și dovedească hărnicia. Cred că cei doi au înțeles pe deplin aceasta, sunt oameni maturi. Și nu vreau să insist aici, eu consider că sunteți oameni muncitori, cu toții, nu? Biblia are un principiu, cine nu lucrează nici să nu mănânce. E bun? Asta e principiul creației. Dumnezeu ne-a creat totul pe pământ, cine nu lucrează, nici să nu mănânce. Pentru că eu socotesc că e ceva absolut natural ca să muncim. Mai cu seamă pentru casele noastre, nu? Scrie în Biblie despre Iacov, un patriarh, așa era atunci, ca să ia o fată care și-a dorit și așa au înțeles și părinții că este bine. Socru, cum se cerea atunci zestre, n-a vrut altceva decât 7 ani de muncă fără plată. E cam mult, nu? Deci e interesant. Scrie în cartea Genesa, capitolul 29, versetul 20, astfel Iacov a slujit 7 ani pentru Rahela și anii aceștia s-au părut ca vreo câteva zile. Pentru că o iubea. Vedeți? Cât te face o mamă pentru copilul ei, nu? În dragoste. Și cred că nu există nicio altă motivație mai puternică să muncești, nu doar foamea să te îndemne să muncești, că și asta e ceva, nu? Familia. Nu doar pentru noi, ci pentru cei dragi. Le dorim și celor doi, nu doar spor la treabă și binecuvântarea Domnului. Amin. Că dacă nu creează El condiții, degeaba muncim noi.
S-a întâmplat undeva într-o gospodărie, era, a fost și o recoltă bună de cartofi undeva în Bucovina. Și un frate a mers la vecinul și zice, ce an bun a dat Dumnezeu? Zice, an bun. Am avut eu sămânță bună, am utilaj, am oameni. Ce să-i mai spui, nu? Dar s-a întâmplat că în anul următor, un an slab, a trecut din nou fratele pe la el și a adunat niște cartofi așa ca nucile. Spune, dar de ce n-ai ținut sămânța aia bună de anul trecut? Băi, dacă nu a fost ploaie, da, ți-ai dat utilajele? Că anul trecut ai spus că totul a fost de sămânță ca și cum sămânța noi am creat un laborator, nu? Nu ține de Dumnezeu, dar munca e partea noastră. Și Dumnezeu să binecuvinteze pe cei doi. Amin. Și am văzut atâtea situații când Dumnezeu binecuvintează și scrie în Psalmul 128 pentru oamenii familiști. Asta în primul rând pentru bărbați. Vă citesc versetul 1 și 2. Fericit de oricine se teme de Domnul, căci atunci te bucuri de lucrul mâinilor tale, ești fericit. Deci nu putem vorbi de fericire fără muncă. Nici nu guși fericire dacă tu n-ai pus mână. Dar acum vă rog să fiți atenți că ne apropiem de secret. Cartea Genesei, capitolul 2, Domnul Dumnezeu a dat omului porunca aceasta. Poți să mănânci după plăcere din orice pom din grădină, dar din pomul cunoștinței binelui și răului să nu mănânci, căci în ziua în care vei mânca din el, vei muri negreșit. Pe lângă activitatea profesională care trebuie să o desfășurăm pe pământ, și ea poate să fie fizică mai mult sau intelectual. Băieți, vouă ce vă place mai mult, sapa sau mapa? Adam a avut și activitate intelectuală, a dat nume la toate viețuitoarele, el a alcătuit primul catalog. Dar a și muncit în grădină. Am întrebat eu odată pe o fată, zic, îți place la școală? Nu. Zic, dar îți place munca? Măi, fată, dar ce o să faci? Pentru că doar Dumnezeu a creat condiții, trebuie să ne aducem și noi contribuția. Dar mai importantă decât contribuția prin muncă sau prin abilitățile intelectuale cu care Dumnezeu ne-a dotat, e ce am citit aici. Ce ați înțeles din versetele acestea două? Poți să mănânci din toți pomii, dar din doi nu. A fost prima predică ce a ținut-o Dumnezeu omului, în care l-a învățat pe om să asculte, să știe că sunt lucruri bune, sunt lucruri rele și Dumnezeu ne lasă să alegem. Unii ar fi vrut și pun problema, de ce nu ne-a făcut Dumnezeu roboți să nu putem face răul? Dumnezeu ne-a creat ființe libere și ne-a pus înainte un pom al vieții, al fericirii și lângă altă opțiune. Și omul a avut posibilitatea să aleagă, posibilitate care este încă în vigoare și în vremea noastră. Noi alegem să-L ascultăm pe Dumnezeu sau să nu-L ascultăm. Dumnezeu vrea să uite ce ați făcut ieri. Vă întreb ce faceți astăzi. Vom decide să-L ascultăm sau ne vom face că n-am auzit bine pe Dumnezeu ce zice și vom face cum vrem noi. Nu știu cât a durat timpul cât Adam și Eva l-au ascultat pe Dumnezeu. Nu știu de câte ori și-au spus unul altuia, poftă bună, hai din care pom să mâncăm? Din ăsta. Hai că este încă unul lângă, e mai interesant. Dar într-o zi, și dați-mi voie să vă prezint o imaginație ce are de-a face cu realitatea de aici. Am avut niște înaintași ai mei, și ai dumneavoastră, care au trăit fericiți, ca nimeni alții. N-a existat nicio durere, nici o stare neplăcută, nici un gând de frustrare. Și s-a dus la ei un individ și le-a propus să facă ceva
ceea ce era în dezacord cu ceea ce știau ei că este bine, i-a sedus, i-a înșelat, l-au ascultat. Și au ajuns pe drumuri, au pierdut tot ce aveau. Cunoașteți personajele, da? Adam și Eva. Și s-a dus diavolul. Dar de ce l-a fi lăsat Dumnezeu și pe asta? Știți unde e diavolul acum? Scrie în Biblie că la o ședință în cer a fost întrebat, pe unde umbli? Zis, am fost la cutrerarea pământului și plimbarea ce am făcut-o pe el. Vă întreb, oameni buni, pe la Ghiroda umblă diavolul? Am auzit aici de frați duși în altă parte, era vremea comunistă și un frate nu departe de dumneavoastră a fost tot invitat să meargă în America. Aici acolo e grozav, e așa și așa. Și el așa, dintr-o bucată, moț de-a nostru, zice, măi, eu două întrebări am, scurt. În America, diavol și moarte este? Este, e ca la noi. Asta e marea problemă pe pământ, că diavolul este permis să vină cu oferta lui. Și-a păcălit pe primii oameni. Și mi-încheiu imaginația cu următoarele cuvinte. Și știu că individul acela a înșelat pe mulți, dar culmea este că uneori mă trezesc vorbind cu el. Nu vi se întâmplă? De fapt, ce vreau să înțelegeți, dragii mei? Adam și Eva au fost în fericire. Pentru că Dumnezeu ne-a creat cele mai bune condiții. La care trebuie să așezi noi contribuția, muncind cu plăcere, cu bucurie, savurând apoi roadele muncii noastre date prin grația divină. Dar fericirea în familie rămâne doar atât cât ascultăm de Dumnezeu, cât colaborăm cu El. Când am decis să nu mai ascultăm, să ascultăm de diavolul, să facem după cum ne duce mintea noastră, fericirea pleacă de la noi de acasă. Și vă rog să vă imaginați pe Adam și Eva, vă citesc din capitolul 3 din Genesa, au gustat din pomul oprit, li s-au deschis ochii, s-au ascuns de Dumnezeu, apare primul conflict, Dumnezeu ia la rost și scrie aici în versetul 10, sunt cuvintele lui Adam, ți-am auzit glasul în grădină și mi-a fost frică și m-am ascuns. Și Dumnezeu a rostit sentința. Lui Adam mi-a spus, gata cu fericirea din grădină, de acum buruieni, i-a dat afară din grădină, femeia i-a spus, nașterile vor fi cu mari dureri și cei mai grav, veți muri. Și atât de mult ar fi vrut să se întoarcă pe loc în grădină, încât Dumnezeu a fost nevoit să pună un înger la poartă și să păzească drumul care duce la pomul vieții. Vă întreb foarte deschis. Dumneavoastră acasă sunteți fericiți? Vă înțelegeți bine unul cu altul? Sunteți împliniți de viață? Aveți speranțe pentru eternitate? Din ce v-am spus până acum, hai să deducem împreună concluzia. Care-i condiția fericirii în familie? Vă spun mai plastic. Am citit în Genesa 2:9, Domnul a făcut să răsară din pământ tot felul de pom plăcuți. Rețineți expresia plăcuți. Când i-a dat omului să mănânce, versetul 16, să mănânce după plăcere. Adică Dumnezeu a creat plăcerea. Eden înseamnă plăcere. Dar a venit diavolul și a zis, eu m-am o ofertă cu altă plăcere. Și scrie în capitolul 3, versetul 6, femeia a văzut că pomul acela interzis era bun de mâncat și plăcut de privit. Dar cu ce-o fi fost mai grozav, a fost mai rotundă circumferința, mai, o geometrie mai exactă a pomului, ce-o fost atât de plăcut? Bun de mâncat, bun a fost de mâncat. Vai ce-o sughițat după ce l-a mâncat. Vai ce-o amar a fost. Ce dureri de inimă i-a apucat. Dar așa li s-a părut că plăcerea aceea e grozavă. Ca să țineți ușor minte, fericirea va rămâne în viețile noastre câtă vreme plăcerile noastre sunt în acord cu plăcerile lui Dumnezeu. Când ne schimbăm plăcerile, s-a dus norocul. Da, da, poate va spune cineva, da, da, îmi place. O, Doamne, dă-ne gusturi ca ale Tale. Amen.
Și ajută-ne să înțelegem că lucrurile care aparent ne plac sunt doar niște otrăvuri dulci pe deasupra și distrugătoare pentru toată viața. Atât au rămas în grădină cei doi, cât au înțeles că Dumnezeu le oferă plăceri și n-au acceptat plăcerea diavolului. Când i-au acceptat-o, totul s-a dus. Vreau să iau un alt exemplu pentru dumneavoastră, ca să vedeți că e la fel în toate familiile, cu toate persoanele. De împăratul Solomon ați auzit, da? N-a fost nimeni ca el de înțelept în toate viacurile și nimeni ca el de bogat în timpul vieții lui. Vreau să observăm, citind în 1 Împărați, capitolul 4, că a fost foarte atras de creație. Scrie aici, în versetul 33, a vorbit despre copaci, despre păsări, despre dobitoace. Atenție, îmi place să spun că Adam a făcut catalogul, le-a dat numai numele. Solomon a făcut enciclopedia. A făcut și descrierea la fiecare, nu? Și spune Scriptura despre el în Cartea Eclesiastul, capitolul 2, că tare a plăcut să aibă un fel de grădină a Edenului. Capitolul 2, versetul 4. Am făcut lucruri mari, mi-am făcut grădini, livezi de pom, am sedit în ele tot felul de pom roditor. Ce-o fi vrut Solomon să reediteze grădina Edenului? Dar ce la noi nu e așa? Nu, să nu vă place să aveți acolo un pom, așa, grădină, să fie ceva frumos, apă, un iaz, spune aici să ud umbrava. Ce? Am făcut lucruri mari, versetul 8, mi-am strâns argint și aur, bogății ca de împărați și țări. Să vă dau un singur reper, în vremea lui Solomon, argintul era, se punea la coșul de gunoi. Spunea că nu e de aur, nu are valoare. Vă dați seama ce valoare avea? Toată lumea aducea daruri și nu orice daruri. S-ar bucura de ele orice guvernant din vremea noastră. Și spune el, versetul 10, aici e secretul. Tot ce mi-au poftit ochii le-am dat. Nu mi-am oprit inima de la nicio veselie și am lăsat-o să se bucure de toată truda mea. Stimați familiști și oameni în general, așa e că vă place să adunați, să aveți, să considerați că asta vă aduce împlinire, fericire, să vă puteți bucura, să aveți pe cineva iubit, plăcut lângă dumneavoastră. Și totul funcționează în fază de proiect, nu? Acum să-i luăm un interviu la Solomon. Ce a făcut el, ce a fost în grădina Edenului, cum spunea poetul Costache Ioanid, că parcă-ți vine să regres, că nu erau atunci în lume nici cronicar și nici albume. Ca să ne fie rămas și nouă vreun video măcar, nu? S-au dus. Da. Înainte de a părăsi cel puțin, în mod imaginar, grădinile lui Solomon, să-i luăm un interviu. Solomon, ai încercat să ai grădină extraordinară, aur, fericiri, neveste și-au adus cu carul, cu vagonul. Cântăreți, cântărețe, tot ce și-a dorit. Adică nici el, sărmanul, n-a știut că până aici Dumnezeu permite și-i bine și dacă treci de linia asta roșie, s-a dus norocul. Și acum ascultați răspunsul lui, versetul 17. Atunci am urât viața căci nu mi-a plăcut ce se face sub soare. Cum adică nu ți-a plăcut? Că tu ai spus că nu te-ai oprit de la nicio plăcere. Când depășești limita plăcerilor sănătoase, ți s-a adus plăcerea. De aici totu-i păcăleală. Am urât și munca pe care am făcut-o sub soare. Solomon, ce te-a apucat? Așa cred unii că dacă ar fi fericit ca nu știu care are bani, ar fi grozav. Le-ați luat vreun interviu la vreunul? Vă răspund exact ca Solomon, nu-i la mine fericire. Unii cred, dacă aș avea o nevastă cu tare, știu eu ce, vedetă, dacă aș avea o vilă cu tare, să am, dragul meu, nu vei găsi acolo fericirea. E ceva doar de moment, de senzație. Când vor fi sinceri, vor recunoaște că nu este așa. Și a spus Solomon de ce nu este așa.
Vă citesc din aceeași carte, Eclesiastul 2, versetul 24. Nu este altă fericire pentru om decât să mănânce, să bea, să-și veselească sufletul, numai că el nu se mai putea veseli, că de mâncat și de băut avea ce. Și acum pune o întrebare la care vreau să răspundem. Cine în adevăr poate să mănânce și să se bucure fără el? Deci care e condiția fericirii? Colaborarea noastră cu Dumnezeu, când ni se întâlnesc plăcerile și îl ascultăm, Doamne ajută-ne! Atenție! Căci El, Dumnezeu, dă omului plăcut lui. Totul ține de plăcere. Înțelepciune, știință, bucurie. Dar omului păcătos îi dă grija să strângă, să adune. Adică bucuria e frișca aia dulce care o toarnă Dumnezeu numai acolo unde El. Aceea nu se livrează fără El. Numai unde merge, Dumnezeu dă bucurie. În rest, averele dă la toți, apă de ploaie la toți, că-i bun, că-i rău. S-ar putea să le dea și ani, dar tot vine vremea când îmbătrânești și nu mai găsești nicio plăcere. Citeam, de fapt îmi spunea un frate din America, un american, despre Ronald Reagan. Știți, a fost un președinte puternic, dar când a ajuns la bătrânețe, a ajuns senil, a intrat undeva într-un restaurant și oamenii au bătut în palme. Și au întrebat, zice, de ce bat în palme? Și pentru dumneavoastră, că ați fost președintele SUA, zice, eu nu știu. Bietul om s-a dus fericirea. Regina Ana, ieri au mormântat-o sau când, nu? Mare fast! Va mai fi regină după înviere? Din nefericire, doar în baza statutului de aici, nu. Dar cei care sunt al lui Dumnezeu vor fi regi pentru vecii vecilor. Asta e adevărata fericire, să-L cunoști pe Dumnezeu, să-L asculți și să trăiești cu El pentru eternitate. Te va înșela diavolul. Vei socoti că alte plăceri sunt grozave. Am întrebat pe o femeie în vârstă la noi, are nepoții credincioși, nora în casă, avea 80 de ani, acum a murit. Și am întrebat-o, dacă ți-ar fi dat șansa să trăiești din nou, ce-ai face? Aș mânca și aș bea toată viața. N-ai crede Dumnezeu? Nu. Și a lăsat-o Dumnezeu să mănânce și să bea 80 de ani. Și s-a dus. Dar spunea Asaf, Psalmul 73, chiar dacă în viața asta, în familie, nu voi avea mare fericire. Sunt unii mei bolnăvicioși, spunea el. Era să mă înșel. M-am uitat la alții că au de toate, toate le merg bine. Dar zice, știi când m-am luminat? Când m-am uitat la capătul drumului. Vă rog să vă imaginați niște oameni care merg pe un drum, totu-i strălucire, în jurul lor se bate în palme, au de toate, toate jocurile. Și la urmă îi așteaptă un hău fără fundă unde se duc așa, vai! Și alții pot merge așa într-o condiție mai modestă, dar la capătul drumului pista de avioane care îi duce în împărăția lui Dumnezeu. Pe care drum vreți să porniți? Veniți pe drumul mântuirii. Cei doi înscrieți-vă și voi repede. N-am uitat de voi. Și voi să nu uitați de Domnul. Vă citesc tot din cartea lui Solomon și mă apropie de încheiere. Scrie-l în capitolul 8. Versetul 12. Totuși, măcar că păcătosul face răul și stăruiește multă vreme în el, de 100 de ori. Eu știu, spune acela Solomon, că fericirea este pentru cei ce se tem de Dumnezeu și au frică de El. Dar ce rău nu este fericit, nu-și va lungi zilele, întocmai ca umbra, pentru că n-are frică de Dumnezeu. Să recapitulăm. Dumnezeu ne-a creat condiții favorabile pe pământ. Să-i mulțumim pentru aceasta. Dar este normal și necesar din partea noastră să punem și noi mâna. Dumnezeu a creat perle, dar să le culegem noi, nu? Și să servim cu drag și pe cei din familie. Dumnezeu a creat nu doar fructe, a creat și flori. Așa că să fie și surorile foarte fericite și încântate, că la femeie le plac mai tare florile. Dar rețineți, pe pământul acesta unde noi trăim, nu este doar un Dumnezeu favorabil, condiții optime,
este și un diavol, și aici, și în America. Și prin el Dumnezeu ne testează să vadă, vrem să rămânem cu Dumnezeu sau ne asociem cu diavolul? Diavolul promite fericiri și la tineri, la băieți, repede, să se bucure. Și în urmă, toate sunt baloane, se spar la prima înțepătură și s-a dus fericirea. Am întâlnit eu câte o fată, spuneam, un prieten, un băiat, și o să mergem în voiaș și o să facem. Zic, dai credincios? Nu. Zic, atunci păcat, vă duceți la moarte amândoi. Nu, că noi suntem grosavi și o să avem împlinire, fericire, li bogat. Ca după un an, doi, să afli că s-au despărțit, că el a înșelat-o, că se ceartă. Sau că spuneam, chiar dacă ar fi fericit până la sfârșit, spunea Asaf, pe mine Dumnezeu mă va privi în cer. Ce fericire ar fi ca cei doi de acum să se uite în fiecare zi, cum îmbătrânesc și cum la urmă se apropie de moarte. Alta este adevărata fericire. Să știe că pe pământ suntem trecători, dar când va veni împărăția lui Dumnezeu, ei vor mai fi odată mireasă. Dumnezeu să-i binecuvinteze. Și eu vă întreb, la sfârșitul cuvântării mele, că oricum dumneavoastră veți decide, dar nu trebuie să-mi spuneți mie, ce veți decide pe mai departe, în casa dumneavoastră? Îl veți chema pe Dumnezeu? Știți ce vă trebuie ca să vă dau aplicația practică? Le-ar fi sugerat și la cei doi, dar am văzut că sunt deja la punct. Cu primii bani de la nuntă să-și cumpere o Biblie. Am fost chemat recent într-o familie. Au făcut în ultimii ani, să nu vă spun, să nu dea fiscu de ei, tare mulți bani. Și când au crezut că le este lumea mai dragă, m-au chemat să-mi spună că nu se mai înțeleg. Și ce m-a surprins? Își cumpăraseră o Biblie, dar a zis el, încă n-am apucat să citim în ea. Vedeți? Dacă vreți să vă revină fericirea, luați o Biblie, învățați de la Dumnezeu și asta vă va da fericire. Colaborarea noastră cu Dumnezeu, ascultarea de El, va face ca în familie toate să se pună în ordine. Și ce e mai frumos, să avem și perspectivă eternă. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin.